Cărturarii și fariseii stau pe scaunul lui Moise. Deci toate lucrurile despre care vă spun ei să le păziți, păziți-le și împliniți-le. Dar după faptele lor să nu vă luați, pentru că ei zic, dar nu fac. Ei leagă poveri grele, ci a nevoie de purtat, și le pun pe umerii oamenilor. Dar ei nici cu un deget n-ar vrea să le miște. Toate faptele lor le fac ca să fie văzuți de oameni. Astfel își fac filacteriile late și poalele veșmintelor cu ciucuri lungi. Umblă după locurile dintâi la ospețe și după scaunele din față în sinagogi. Le place să le facă oamenii plecăciuni prin piețe și să le zică rabi, rabi. Voi să nu vă numiți rabi, fiindcă unul singur este învățătorul vostru, Hristos, și voi toți sunteți frați. Să nu numiți pe nimeni tată pe pământ, pentru că unul singur este Tatăl vostru, acela care este în cer. Să nu vă numiți învățători, fiindcă unul singur este învățătorul vostru, Hristos. Cel mai mare dintre voi să fie slujitorul vostru. Oricine se va înălța, va fi smerit, și oricine se va smeri, va fi înălțat. Vai vouă, cărturari și farisei fățarnici, pentru că voi închideți oamenilor împărăția cerului. Nici voi nu intrați în ea și nici pe cei ce vor să intre nu-i lăsați să intre. Vai vouă, cărturari și farisei fățarnici, pentru că voi înconjurați marea și pământul ca să faceți un tovarăș de credință și după ce a ajuns tovarăș de credință, faceți din el un fiu al ghienei, de 2 ori mai rău decât sunteți voi înșivă. Vai vouă, povățuitori orbi, care ziceți, dacă jură cineva pe templu, nu este nimic, dar dacă jură pe aurul templului, este legat de jurământul lui. Nebuni și orbi, care este mai mare, aurul sau templul care sfințește aurul? Sau, dacă jură cineva pe altar, nu este nimic, dar dacă jură pe darul de pe altar, este legat de jurământul lui. Nebuni și orbi, care este mai mare, darul sau altarul care sfințește darul? Deci cine jură pe altar, jură pe el și pe tot ce este deasupra lui. Și cine jură pe templu, jură pe el și pe cel ce locuiește în el. Și cine jură pe cer, jură pe tronul lui Dumnezeu și pe cel ce șade pe el. Vai vouă, cărturari și farisei fățarnici, pentru că voi dați zeciuială din izmă, din mărar și din chimen, și lăsați nefăcute cele mai însemnate lucruri din lege: dreptatea, mila și credincioșia. Pe acestea trebuia să le faceți și pe acelea să nu le lăsați nefăcute. Călăuze oarbe, care strecurați țânțarul și înghițiți cămila! Vai vouă, cărturari și farisei fățarnici, pentru că voi curățiți partea de afară a paharului și a blidului, dar înăuntru sunt pline de jaf și de necumpătare. Fariseu orb, curăță întâi partea dinăuntru a paharului și a blidului, pentru ca și partea de afară să fie curată. Vai vouă, cărturari și farisei fățarnici, pentru că voi sunteți ca mormintele văruite, care pe din afară se arată frumoase, iar pe dinăuntru sunt pline de oasele morților și de orice fel de necurățenie. Tot așa și voi, pe din afară, vă arătați drepți oamenilor, dar pe dinăuntru sunteți plini de fățărnicie și de fără de lege.
Vai vouă, cărturari și farisei fățarnici! Pentru că voi zidiți mormintele profeților, împodobiți gropile celor drepți și ziceți: dacă am fi trăit noi în zilele părinților noștri, nu ne-am fi unit cu ei să vărsăm sângele profeților. Prin aceasta mărturisiți despre voi înșivă că sunteți fiii celor ce i-au omorât pe profeți. Voi deci umpleți măsura părinților voștri. Șerpi, pui de viperă, cum veți scăpa de pedeapsa ghienei? De aceea, iată, vă trimit profeți, înțelepți și cărturari. Pe unii din ei îi veți omorî și răstigni, pe alții îi veți bate în sinagogile voastre și îi veți prigoni din cetate în cetate, ca să cadă asupra voastră tot sângele nevinovat, care a fost vărsat pe pământ, de la sângele dreptului Abel până la sângele lui Zaharia, fiul lui Barachia, pe care l-ați omorât între templu și altar. Adevărat vă spun că toate acestea vor veni peste neamul acesta. Ierusalime, Ierusalime, care ucizi profeții și îi omori cu pietre pe cei trimiși la tine! De câte ori am vrut să-i strâng pe copiii tăi, cum își strânge găina puii sub aripi, și n-ați vrut. Iată că vi se lasă casa pustie, fiindcă vă spun că de acum încolo nu mă veți mai vedea până când nu veți zice: binecuvântat este cel ce vine în numele Domnului.